Bună, dragilor! Iată că avem o lună de când am început drojdia noastră și cum v-am promis, vom face pâine de casă cu drojdie mamă. Pentru această pâine avem nevoie de următoarele: o lingură de miere de albine, 28 de grame de sare, pentru cei care doresc să pună sare, se poate și evita, 600 de ml de apă, 1 kg de făină. Făina o puteți să folosiți oricare doriți dumneavoastră și 280 de grame de drojdie mamă reîmprospătată, cum v-am arătat și în celelalte filmate. Vom pune apa călie peste drojdia mamă și vom dilua drojdia. În funcție de făină, care poate absorbi mai mult sau mai puțin, putem adăuga sau micșora cantitatea de făină. Și începem să frământăm. Vă reamintesc că această pâine necesită multe ore de fermentare și cu cât fermentează mai mult timp, cu atât pâinea va ieși mai bună. Și iată, am pus-o pe bladul de lucru și începem să frământăm. Circa jumătate de oră. Nu trebuie să rezulte un aluat foarte vârtos, trebuie să rezulte un aluat moale și dacă mai necesită, putem să mai adăugăm făină. Dacă iată, încorporăm și sarea, cei 27-28 de grame de sare. Vă amintesc că sarea nu trebuie niciodată pusă cu drojdia, deoarece o împiedică să se activeze. O punem spre sfârșit. Okay. Pentru cei care doresc, puteți să puneți și circa 50 de ml de ulei pentru a da elasticitate aluatului. Dar eu vreau să fac o pâine rustică, ca pe timpul bunicilor noștri. Iată că am încorporat toată sarea. Iată. Ok. O punem într-un vas spațios. Eu am pus în același vas, este spațiu îndeajuns și o vom lăsa între 2 și 4 ore. Important este să-și dubleze volumul. După care vă voi prezenta următoarele etape. Iată că au trecut aproape 4 ore, aluatul nostru și-a dublat volumul. Acum încercăm să-l răsturnăm.
îl împărțim în două. Aplatizăm și încercăm să facem pliuri. Facem iar pliuri. Platizăm și facem iar pliuri și tot așa. Vom face lucrul ăsta cu fiecare dintre cele două părți la fiecare 30 de minute de câte 3 ori. Ok? Deja se simt sub degetele mele bule de gaz care se sparg. Asta demonstrează faptul că aluatul nostru fermentează. Cu cât fermentează mai mult, cu atât este mai bine. Pentru următoarele 30 de minute îl vom pune în boluri sau recipiente pe care aveți fiecare dintre voi separate. Vom și a doua porțiune, o aplatizăm bine și facem pliuri. Ok, facem un pliu, întoarcem, facem următorul pliu. Ok, îl punem în bol, acoperim cu peliculă transparentă, folie transparentă și facem același lucru peste 30 de minute de 3 ori. Bună dimineața! Iată cum arată pâinea noastră după mai bine de 6 ore de fermentație. Acum o voi introduce în cuptorul preîncălzit la 250 de grade pentru 40-45 de minute, împreună cu un vas de apă, apa care îi oferă pâinei o coajă crocantă și aurie. Iată-mă pâinea noastră cât de bine este crescută și coaptă. Să vedem cum e și. Uitați cum se aude. Este foarte, foarte moale. Uitați ce bine arată. Și cât de moale este. Și aceste fiind spuse, cu acest video am încheiat acest proces. Procesul fabricării drojdiei de casă mamă și a pâinei cu drojdie mamă. Vă mulțumesc tuturor celor care ați avut răbdarea și ați încercat să faceți drojdia mamă. La revedere!